survival. O să dau aici pe peaceful. Și aici, da. Așa. Ne jucăm Minecraft. Oh, nu, copac. Nu îmi place să fiu spawnat în copac. Eu am mai văzut odată seed-ul ăsta. Da. O să sparg aici. Nu mai merge să urc. Așa. Așa. De ce, Doamne? Așa, și pe această linie vom face o casă foarte frumoasă din dirt. Așa că avem nevoie de foarte mult dirt. Foarte mult. Și până să închei tot acest video, vă rog să apăsați pe butonul de like și subscribe. O să numai până la când. Și până atunci voi trebuie să vă abonați la acest canal. 1, 2, 3. V-ați abonat? Eu sper că da. Așa, mai am de luat. O să iau 30 de bucăți. Așa. Și o să... Oh, nu, o să-mi fac casa chiar aici, în munte de asta. Chiar aici. Trebuie să pun acolo acoperiș. Așa. Da. Să apăsați pe butonul de like. Și 1, 2, 3. Ați apăsat pe butonul de like? Eu sper că da. Acum mai dai și acest copac. Și după aia o să îmi fac baza mai frumoasă. Până tai eu acest copac, durează un an. Nu mă ajung, trebuie să pun dirt. Mai este încă o bucată. A avut foarte multe bucăți. Așa. Acum trebuie să-mi fac un crafting. Și asta până astea aici. Așa. Așa. 6.
Și aici. Sper să sparg asta. Așa. Acum trebuie să sparg piatra. Așa. Acum să ne facem mai multe plancuri. Așa. Gata. Și acum pe toate astea trebuie să le pun pe aici. Așa. Pe aici așa și pe aici. Auzi. Acest perete cred că o să-l las așa. Aici o să fac așa. Așa. Așa, și să fac pe aici o altă cameră. De aici o să încep să fac următoarea cameră. Uitați de aici. O să fac așa. Și aici două. Și mai am de săpat mult. Am găsit cărbune în sfârșit. O să fac lumină. O să fac torțe acum. Wow. Da. Ia uitați. Mama, câte torțe o să am. Cred că aici o să fie mina. Nu o să fac alte forme. Da! Da, au venit iar vecinii. Au început să țipe. Da. Oh, nu, mi s-a spart pickaxe.